Wendy. În fiecare moment, oameni din lumea întreagă sunt prinși în mijlocul evenimentelor. Încearcă să intre în ritm, dar drumul spre capitalism e lung. Strategii de relansare economică, reforme eșuate, simbolurile economiei socialiste rezistă și astăzi. Despre mersul economiei românești cu Constantin Rudnischi la Economia. Dintre sutele de e-mail-uri primite la adresă, ori doar să o cunoască. Acum, Montoya intră la boxe. Da, dacă iese mai puțin de 10 secunde, câștigă cursa. Mecanicii au terminat în timp record. Așa e, dar se pare că Montoya nu se grăbește deloc. Secundele trec, riscă mult prea mult. I-a mai rămas puțin timp. Ce are de gând Montoya? Extraordinar, Montoya a reușit. Iată ce înseamnă să fii stăpân pe tine. Pentru a răspunde la o întrebare,